Partea a doua. Bine ai venit! Exclamă un bărbat aflat sub o arcadă de fier forjat identică cu cea prin care călătorul trecuse mai devreme. Mulțumesc, răspunde călătorul, dar unde sunt? Aceasta este orașul creștin. Fără a mai spune un cuvânt, călătorul se întoarce și fuge pe același drum pe care venise. Cu orașul creștin ieșit din raza vizuală, încetinește, dar nu se oprește până nu ajunge înapoi la cealaltă arcadă, capătul căii false. Strigă: am o singură dorință, să găsesc acea poartă strâmtă și să intru prin ea înainte de a mă odihni măcar o clipă. Cum am putut fi atât de orb? Desigur, poarta strâmtă fusese aproape acoperită complet de buruieni și viță sălbatică. Zorii zilei îl găsesc pe o cărare îngustă, serpuind printre stânci roșii ca focul. Un murmur plutește în aer, asemenea unui vânt printre copaci, dar nici vânt, nici copaci nu sunt aici. Murmurul crește în intensitate și poate fi distins ca un cântec în cor al multor voci. Călătorul vede acum oamenii de pe poteca din față. A devenit partea unei procesiuni de oameni care merg toți spre cetatea lui Dumnezeu. Pe măsură ce merg, fiecare vorbește cu cineva nevăzut. Unii plâng, unii sunt plini de entuziasm. Unii rostesc nume și cer lucruri bune pentru ceilalți. Unii cer ajutor celor din față sau din spate, dar focalizarea lor principală este asupra aceluia care nu se vede. În acel moment, însoțitorul misterios al călătorului reapare și îi se adresează: aici, în pustiul rugăciunii, contrastul cu orașul creștin este extrem. Știi de ce? Acolo se țin întâlniri de rugăciune și oamenii se roagă înainte să meargă la culcare și aici rugăciunea lor devine intensă până trece criza. Însă în pustiul rugăciunii, rugăciunea devine un mod de viață, izvorul întregii existențe. A sosit vremea ca tu să te pierzi în viața de rugăciune. Meditează la aceste pasaje din Evanghelia după Luca, adaugă ea, înmânându-i o foaie pe care era scris: dar cu cât mai mult se răspândea vestea despre el și mari mulțimi se adunau să-l asculte și să fie vindecați de bolile lor, iar el se retrăgea în locuri pustii și se ruga. În zilele acelea, Iisus a ieșit pe munte să se roage și a petrecut toată noaptea în rugăciune către Dumnezeu, iar când s-a făcut ziua, a chemat la sine pe ucenicii săi și a ales dintre ei 12 pe care i-a numit apostoli. Chem la 8 zile după aceste cuvinte, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Ioan și pe Iacov și s-a suit pe munte să se roage. Și pe când se ruga, fața lui s-a schimbat la înfățișare, iar hainele ei s-au făcut albe și strălucitoare ca lumina. Iisus se ruga într-un anumit loc. Când a terminat, unul dintre ucenicii lui i-a zis: Doamne, învață-ne să ne rugăm, cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. Apoi a ieșit și s-a dus după obiceiul său în muntele Măslinilor și ucenicii l-au urmat. Când a ajuns în acel loc, rugați-vă ca să nu intrați în ispită. Apoi s-a depărtat de ei ca la o aruncătură de piatră, a îngenunchiat și s-a rugat. Și când au ajuns la locul numit Căpățâna, l-au răstignit acolo pe el și pe cei 2 răufăcători, unul la dreapta și altul la stânga. Iar Iisus a zis: Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. Viața de rugăciune este ceva ce trăim în mod personal, însă ne aduce în părtășie cu Dumnezeu și cu oamenii așa cum nimic altceva nu poate, îi spune însoțitoarea după ce el termină de citit. Rugăciunea înseamnă să mergi la Dumnezeu, la Tatăl și să ceri pâine pentru ca să o poți da fratelui tău care are nevoie. Când bați și continui să bați, ușa se deschide întotdeauna. Întotdeauna. Din acea părtășie cu Dumnezeu vine ceva ce poți împărtăși cu alții și pe măsură ce împărtășești ceea ce îți dă Dumnezeu, ai părtășie cu ei. Un om va avea această părtășie chiar dacă este timid sau stângaci, pentru că această viață de rugăciune îl eliberează de frica de părerile oamenilor și de frica propriilor greșeli. Dar chiar e nevoie de munții ăștia înfiorători, de prăpăstiile astea, de acest pericol continuu ca să învăț să mă rog? Întreabă călătorul. Ei bine, înainte strigai către Dumnezeu doar în urgențe ocazionale. Aici înveți să vezi viața ca pe o criză continuă, care te împinge să-L chemi pe Dumnezeu zi și noapte. Oare nu va face Dumnezeu dreptate aleșilor săi, care strigă zi și noapte către El? Oare nu va face Dumnezeu dreptate aleșilor săi, care strigă zi și noapte către El? Cu cât înțelegem mai clar ce se petrece în lume, cât de aproape este haosul de marginile națiunilor, cu atât mai mult pricepem că singura cale de a cunoaște viața este să ne apropiem de Dumnezeu Tatăl în rugăciune, să strigăm către El zi și noapte. Ne rugăm fără încetare,
pentru că criza în viața pământească nu se sfârșește niciodată. Dar de ce trebuie să fie totul atât de greu? Mi se pare că urcușul prin munții ăștia e cea mai grea parte a călătoriei de până acum, pentru că rugăciunea este lucrarea noastră principală. Ea cere gândire, concentrare, o voință activă și tot ce este mai bun din puterea noastră. Să ne rugăm pentru sfințirea numelui lui Dumnezeu, venirea împărăției sale, pentru lucrători la seceriș sau pentru oameni și nevoile lor. Abia ai început să zgârii suprafața lucrurilor mărețe care așteaptă să se împlinească drept răspuns la rugăciunile tale, dacă vei continua. Asta e cheia, să continui, dar încep să obosesc tare. Asta pentru că rugăciunile tale încep să se implice în adevărata luptă. Rugăciunea este terenul unde biruim răul prin bine. În munții aceștia vei învăța să te rogi pentru vrăjmașii tăi. Viața de a birui răul prin bine începe prin a cere ca binele să vină peste cei ce ne-au făcut rău. Calea îngustă duce către un punct de observație unde călătorul și însoțitoarea sa împart o masă. Apoi pornesc către marginea stâncii, unde ea îi arată poteca ce șerpuiește în jos printre munți, micșorându-se treptat, până când, undeva aproape de orizont, pare că ajunge la capăt. Vezi, acolo începe secerișul, spune însoțitorul călătorului, arătând spre o priveliște din depărtare. Adu-ți aminte de aceste cuvinte ale lui Isus. Oare nu ziceți voi, mai sunt 4 luni până la seceriș? Dar iată, eu vă spun, ridicați-vă ochii și priviți holdele, căci sunt albe, gata pentru seceriș. Cel ce seceră primește plată și strânge rod pentru viața veșnică, ca semănătorul și secerătorul să se bucure împreună. Căci în aceasta se adeverește zicala, altul seamănă și altul seceră. Eu v-am trimis să secerați acolo unde voi n-ați ostenit, alții au ostenit, iar voi ați intrat în osteneala lor. Călătorul privește în depărtare, în timp ce tovarășul său explică mai departe. În orașul creștin adu-ți aminte că există o stradă frumoasă, largă, numită Bulevardul Misionarilor, mărginită de clădiri spațioase, bine îngrijite, împodobite cu fântâni, peluze și arbuști ornamentali. În acele clădiri se află fiecare inițiativă misionară cunoscută în lumea creștină. Sunt sedii centrale pentru răspândirea de literatură, redacții de reviste misionare elaborate și centre mai mici care oferă servicii de trimitere de scrisori de rugăciune pentru lucrătorii mai puțin cunoscuți. Există studiouri care produc teledonuri literare mondiale și casete video pentru campanii misionare. Sunt instituții care oferă cursuri de reîmprospătare pentru misionarii aflați în concediu și un serviciu computerizat de planificare a itinerariilor pentru cei care au nevoie să-și extindă baza financiară. Acolo se găsesc centre de recrutare, locuri de odihnă pentru misionarii retrași și chiar o companie muzicală în formare. Dar în ultima vreme, Bulevardul Misionarilor a fost aruncat într-o panică din cauza unor vești tulburătoare. S-a aflat că un număr mare de misionari au comis încălcarea de neiertat a etichetei misionare. În loc să ia drept câmp de misiune teritoriul aprobat al lumii cunoscute, misionarii s-au avântat în deșert spre cetatea lui Dumnezeu. Dar ce fel de câmp de misiune este acest deșert? Întreabă călătorul. Al cui suflet ai de gând să-l mântuiești în pustia iertării, în afară de al tău? Și când ajungi în pustia închinării, toți cei de acolo sunt deja plini de slava lui Dumnezeu. În pustia rugăciunii este o comuniune minunată cu alți călători și eu învăț să mijlocesc, dar nu sunt suflete pierdute acolo. Secerișul. Ajungând la extremitatea exterioară a pustiei rugăciunii, călătorul din visul meu are pentru prima dată o privire clară asupra destinației sale. În depărtare, strălucind cu o splendoare sfântă, se află cetatea lui Dumnezeu. Copleșit de emoție, pasul îi se grăbește. Deodată dă peste un miros groaznic de fum și ecoul unor trupuri. Acum cadavrele sunt peste tot. Trupuri cu viață pe cale de dispariție gemeau după ajutor. O femeie îndoită de durere îl roagă pe călător: te rog, fă ceva pentru mine, nu mai pot suporta această durere. Sunt neputincios, îi spune el. Ce crezi că aș putea face pentru tine? Am nevoie doar de puțină apă, te rog, adu-mi niște apă. De unde să iau apă în deșert? Cât crezi că vei rezista tu, îi răspunde ea, dacă nu găsești apă pentru tine însuți? Te rog, găsește puțină și adu-mi și mie. Pe când călătorul scrutează deșertul, copleșit de nedumerire, însoțitorul său misterios se întoarce și îl conduce spre un izvor înconjurat de mii de sticle goale. Bea și tu puțină apă, sugerează ea, și apoi umple o sticlă și pentru femeie.
După ce bea din acea apă, călătorul este imediat întărit și aduce o parte femeii. Până termină ea de băut, sănătatea îi se restabilește. Imediat ia sticla, aleargă la izvor și începe să-și ajute vecinii. Sunt acolo bărbați cu răni adânci, copii întinși pe spate cu respirație slabă și rapidă, bătrâni cu fețe bandajate și murdare. Unii urlă de durere, alții plâng în tăcere. Unii sunt reînviorați cu o singură sticlă de apă, alții au nevoie de mult mai mult. Văd alți călători implicați în același efort. Pe măsură ce victimele se vindecă, se alătură și ele lucrării de ridicare a altora. Pe măsură ce cară apă de la izvor, călătorul împărtășește acest fragment din Evanghelia după Ioan cu un alt om. Între timp, ucenicii îl rugau zicând: Învățătorule, mănâncă. Dar el le-a zis: Eu am de mâncat o mâncare pe care voi nu o știți. Ucenicii își ziceau deci între ei: Oare i-a adus cineva de mâncare? Iisus le-a zis: Mâncarea mea este să fac voia celui ce m-a trimis și să împlinesc lucrarea lui. Cred că începem să înțelegem ce înseamnă asta, adaugă călătorul. Petrece multe zile în acel loc, implicat în lucrarea de trezire. Într-o seară, pe când se odihnește lângă izvor, însoțitorul său se întoarce și se așează lângă el. Presupun că nu vom putea merge mai departe spre cetatea lui Dumnezeu până nu terminăm lucrarea de aici? Întreabă călătorul. Așa este, răspunde ea, dar vor aștepta ei după noi? Nu-ți face griji, doar continuă să-i învii pe acești oameni până când toți se ridică pe picioarele lor. Atunci porțile cetății lui Dumnezeu se vor deschide și locuitorii vor ieși să vă întâmpine. Ține minte asta. Nu spuneți: mai sunt 4 luni și vine secerișul. Vă spun, ridicați-vă ochii și priviți holdele, căci sunt albe, gata pentru seceriș. Cel ce seceră primește plată și strânge rod pentru viața veșnică, astfel încât semănătorul și secerătorul să se bucure împreună. Căci aici se adeverește zicala: unul seamănă și altul seceră. Eu v-am trimis să secerați acolo unde n-ați muncit, alții au muncit, iar voi ați intrat în truda lor. Dar aceste nevoi sunt atât de copleșitoare încât încep să mă simt copleșit. Bucuria de a vedea restaurarea cu ochii mei e umbrită cumva de vastitatea acestei mări de disperare. Are un capăt totuși? Frate, răspunde tovarășul său, așa cum a trebuit să te pierzi în iertarea lui Dumnezeu și în închinare și rugăciune, acum te pierzi în seceriș. E una să cochetezi cu secerișul, e cu totul altceva să fii pierdut în el. Dar voi avea puterea să continui să lucrez printre oameni cu nevoi atât de mari? Nu așa a făcut și Iisus? Și pe când ședea la masă în casă, iată că mulți vameși și păcătoși au venit și au stat la masă cu Iisus și cu ucenicii lui. Atunci fariseii au spus ucenicilor săi: Învățătorul vostru cu vameșii și păcătoșii, dar Iisus auzind le-a spus: Cei sănătoși n-au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă și învățați ce înseamnă: milă voiesc, iar nu jertfă, căci n-am venit să chem pe cei drepți, ci pe cei păcătoși. Trebuie că a fost descurajator pentru el totuși, spune călătorul. Iisus a plâns pentru Ierusalimul religios, pentru împietrirea inimii. În mod evident, cea mai mare încurajare omenească a venit din partea celor ce se pocăiau cântând. De aceștia nu s-a săturat niciodată. Te poți abandona cu încredere acestui seceriș fără teama de a fi copleșit, dacă îți păstrezi privirea ațintită spre cetatea lui Dumnezeu și dacă îți faci lucrarea cu toată inima. Duhul Domnului te va întări dacă vei fi atent să-i asculți pe acești oameni, așa cum Iisus a ascultat pe femeia de la fântână, pe leproși, pe șchiopi, pe orbi, pe tatăl băiatului posedat de demoni. Nu te grăbi, acordă timp să asculți și să pui întrebările potrivite. Află unde îi doare cu adevărat, ce au cu adevărat nevoie. Și de asemenea trebuie să le vorbești despre Iisus în timp ce mergi cu sticluța ta. Apa din sticlă și mesajul tău sunt identice. Acești oameni muribunzi însetează după Iisus, nu după teorii despre Iisus, ci după Iisus însuși. Mesajul lui Iisus este o apă vie care îi readuce la viață. Amintește-ți versetul: Vindecați bolnavii, înviați morții, curățiți leproșii, scoateți demonii, fără plată ați primit, fără plată să dați. Să nu te mulțumești până când mila lui Dumnezeu nu i-a ridicat pe toți în picioare. Dar gândește-te la acest pasaj din Apocalipsa. Și am văzut cetatea sfântă, noul Ierusalim, coborând din cer de la Dumnezeu, pregătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei, și am auzit un glas puternic de la tron spunând: Iată, cortul lui Dumnezeu este cu oamenii. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei.
El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi, căci lucrurile dintâi au trecut. Pe măsură ce începi să experimentezi lucrarea secerișului și descoperi că ești capabil să ridici acești oameni pe moarte, dându-le apă vie din izvorul divin, Iisus te umple o bucurie copleșitoare. Experiențele din pustia iertării, închinării și rugăciunii s-au transformat într-o putere reală de a vindeca bolnavii în numele lui Iisus. Cel ce crede în mine va face și el lucrările pe care le fac eu, ba încă va face altele și mai mari decât acestea, pentru că eu mă duc la Tatăl. Provocarea este să reziști. Când îl revăd pe călător în visul meu, a început să se plângă. Cât o să mai dureze toate astea? M-aș fi așteptat ca până acum să fi terminat lucrarea și să putem merge mai departe. Îmi pare rău, dar sunt obosit. Mă duc acolo lângă stânca aceea să mă odihnesc la umbră câteva zile. Mai târziu, un alt călător trece pe lângă stâncă și îl găsește acolo aproape mort. Aleargă la izvor, umple 2 burdufuri, se întoarce și îi toarnă apă prețioasă în gură. Bea, frate, bea! Mulțumesc, eram aproape terminat, spune călătorul între 2 înghițituri. Dar cum am ajuns în starea asta? Ce n-a mers bine? Tovarășa sa misterioasă îi se alătură din nou. Iaz, frate, îi spune ea, ți-ai pierdut puterea pentru că ți-ai pierdut viziunea. Cetatea lui Dumnezeu de acolo este încă destinația ta. Este casa ta, locuința Dumnezeului nostru. În timp ce muncești, asigură-te că îți iei timp, zilnic sau măcar la fiecare oră ca să privești spre cetatea lui Dumnezeu. Dacă nu ridici privirea din mijlocul muncii tale ca să vezi cetatea, dacă nu te oprești să-i auzi muzica, dacă o neglijezi, să respiri atmosfera pe care cetatea o revarsă spre tine sau să bei din izvorul care curge de sub porțile ei, altfel vei fi epuizat. Trebuie să-ți amintești că puterea care susține totul vine din cetate. Călătorul își reia lucrarea în seceriș cu o vigoare proaspătă, dar la căderea nopții este copleșit de oboseală. Merge la izvor, apropiindu-se, vede o femeie care pare foarte în vârstă, dar nu dă nici cel mai mic semn de oboseală. Care este secretul tău? Întreabă călătorul. Arăți atât de tânără și plină de viață în timp ce eu nu mai am deloc putere. I-am urmat exemplul lui Daniel, îi răspunde ea. Daniel trebuie să fi fost un om foarte ocupat, totuși, în mijlocul presiunilor zilnice, se întorcea mereu în camera de sus, unde ferestrele se deschideau spre apus. De acolo, privind spre Ierusalim, aflat la sute de kilometri departare, se ruga și îi mulțumea lui Dumnezeu. Chiar dacă asta însemna groapa cu lei, Daniel a refuzat să neglijeze rugăciunea. Daniel și-a păstrat viziunea vie prin faptul că a făcut din cetatea lui Dumnezeu punctul său de referință. Și asta fac și eu. Cu cât am mai multe probleme de înfruntat aici, în seceriș, cu atât mai mult pare că timpul mă apasă. Cu atât mai mult îmi fixeze privirea spre cetatea lui Dumnezeu. Mă asigur mereu că privesc în sus. De fiecare dată când mănânc pâinea și beau vinul, o fac în așteptare, dar și în amintire. Aceasta este hrana cetății, știi? Îmi păstrează ochii și inima îndreptate acolo. Când călătorul s-a despărțit de bătrână, părea să se străduiască conștient să-și păstreze viziunea înaintea ochilor. Cu o voce joasă cânta cuvintele din Apocalipsa. Și-am văzut cetatea sfântă, noul Ierusalim, coborând din cer de la Dumnezeu, care coboară din cer de la Dumnezeu, pregătită ca o mireasă împodobită pentru soțul ei. Și am auzit un glas puternic de la tron spunând: Iată, locuința lui Dumnezeu este cu oamenii. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și însuși Dumnezeu va fi cu ei. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici plânset, nici durere, căci lucrurile dintâi au trecut. Când l-am văzut ultima dată pe călător, povestește naratorul, tovarășa lui misterioasă se întorsese cu o ultimă avertizare pentru el. Continuă să privești spre cetatea aceea și amintește-ți cine te așteaptă acolo. El ți-a pregătit un loc și în curând va veni după tine. Între timp cât privești spre cetate, El îți va reînnoi puterea, ca să te înalți pe aripi ca vulturii. Vei alerga și nu vei obosi, vei umbla și nu vei osteni. 2 treziri. În acel moment am fost purtat departe de scena călătoriei călătorului până în vârful unei stânci înalte. Acolo am găsit o lespede de piatră inscripționată cu aceste cuvinte din Apocalipsa 19. Apoi am văzut cerul deschis și iată un cal alb. Cel ce ședea pe el se chema cel credincios și cel adevărat și el judecă și luptă cu dreptate. Ochii lui erau ca para focului, pe cap purta multe diademe și avea un nume scris pe care nimeni nu-l cunoaște decât el însuși. Era îmbrăcat cu o haină muiată în sânge și numele cu care este numit este Cuvântul lui Dumnezeu.
Oștirile cerului îl urmau, călare pe cai albi, îmbrăcate în însubțire, alb și curat. Din gura lui ieșea o sabie ascuțită ca să lovească neamurile cu ea. El le va cârmui cu un toiac de fier și va călca teascul vinului mâniei aprinse a lui Dumnezeu cel atotputernic. Pe haină și pe coapsa lui are scris un nume, Împăratul împăraților și Domnul domnilor. Ridicându-mi privirea de la lespede, am văzut sub mine două treziri desfășurându-se simultan. Orașul creștin trăia o trezire care se manifesta printr-o creștere masivă și rapidă. Într-un timp foarte scurt, populația crescuse de 10 ori. Se construia peste tot. Case noi se înălțau pe dealurile din jur. Dar aspectul cel mai dramatic al acestei creșteri din orașul creștin era apariția unor clădiri de biserici magnifice, ridicându-se semeți deasupra împrejurimilor. O catedrală era aproape finalizată, având o turlă de 70 de etaje și adăpostind cel mai puternic emițător din lume. O altă biserică prindea formă sub forma unui dom uriaș de sticlă, cu scenă rotativă și sisteme de sunet panoramice. Cea mai neobișnuită semăna cu o cruce verticală, având 15 lifturi care duceau oamenii în sanctuarul aflat în brațul sudic, iar în brațul nordic se afla un restaurant creștin. Existau instituții educaționale creștine pentru toate vârstele, de la grădiniță până la studii postuniversitare. Acest grup patrona centre de retragere pitorești în stilul șaleturilor elvețiene, cu săli de seminarii vaste. Se simțea în orașul creștin că această expansiune era un semn al sfârșitului lumii. Cărțile despre sfârșitul vremurilor erau aproape în topul celor mai bine vândute titluri creștine, imediat după manualele de psihologie creștină. Jurnaliști din toată lumea veneau să scrie articole despre prosperitatea de acolo. Locuitorii orașului creștin susțineau că, atunci când va veni sfârșitul, ei vor fi răpiți către cetatea lui Dumnezeu înainte de izbucnirea haosului. În același timp am văzut, dincolo de deșert, la mare distanță de orașul creștin, o trezire foarte diferită, un loc lipsit de orice podoabă a religiei de succes. Bărbați și femei muribunzi erau ridicați în picioare asemenea oaselor uscate văzute de Ezechiel. Erau eliberați de boli, de păcate și din închisorile lor spirituale, doar bând apa vie și dătătoare de viață și împărtășind-o altora, aducând vindecare. Asemenea unui foc care se răspândește sau unei inundații, cei bolnavi erau ridicați în picioare. Lucrătorii de acolo, care petrecuseră ani văzând roade puține, au descoperit că acum nu era nevoie decât de o singură picătură de apă pe o limbă însetată pentru a readuce un muribund la viață. Și cu fiecare zi care trecea, procesul se accelera. În cele din urmă, am văzut cum și ultimul trup întins la pământ s-a ridicat la viață. Ceea ce părea un câmp de înfrângere a devenit tabăra unei oști puternice. Deodată, un cutremur a zguduit pământul de sub picioarele mele. Cerul s-a întunecat și dinspre est a început să se audă zgomotul războiului. Atunci am văzut orașul creștin invadat și distrus, catedralele magnifice, cea mai mare cruce din lume, centrele de retragere și sălile de seminarii au fost făcute țăndări și rase de pe fața pământului de explozii asurzitoare. Cadavrele locuitorilor care crezuseră că vor scăpa de acest holocaust zăceau pe străzi. Armatele distrugerii înaintau acum în deșert, spre locul celei de-a doua treziri. Curând, această hoardă, aparent indestructibilă, a început să învăluie pustiul iertării, pustiul închinării și pustiul rugăciunii. Când cetatea lui Dumnezeu a intrat în câmpul lor vizual, s-a auzit un singur răget, asemenea unei fiare rănite. Haita înaintea spre ținta ei, părând gata să asalteze cetatea lui Dumnezeu. Dar lângă zidul cetății, armata celor înviați aștepta în liniște și gata de luptă. Când vrăjmașul s-a apropiat, porțile cetății s-au deschis brusc. Afară a ieșit armata luminii, condusă de un rege de o asemenea splendoare, încât hoarda vrăjmașului a trebuit să-și acopere ochii. Cei înviați s-au unit cu armata luminii și au intrat în bătălie cu dușmanul. După 3 zile și jumătate, războiul s-a sfârșit. Dușmanul a fost nimicit, iar cei triumfători au intrat în cetatea lui Dumnezeu, pentru care fuseseră aleși înainte de întemeierea lumii. Din nou, am fost purtat departe pentru a citi o altă placă mare de piatră, gravată cu alte cuvinte din Apocalipsa. Apoi am văzut un înger stând în soare și a strigat cu glas tare, zicând tuturor păsărilor care zboară prin mijlocul cerului: veniți, adunați-vă la ospățul cel mare al lui Dumnezeu, ca să mâncați carnea împăraților, carnea căpeteniilor, carnea celor viteji, carnea cailor și a celor ce stau pe ei, carnea tuturor, liberi și robi, mici și mari.
Și am văzut fiara și împărații pământului și oștile lor adunate să facă război cu cel ce ședea pe cal și cu oastea lui. Dar fiara a fost prinsă și împreună cu ea prorocul mincinos, care făcuse semnele în prezența ei, cu care amăgise pe cei ce primiseră semnul fiarei și se închinau icoanei ei. Amândoi au fost aruncați de vii în iazul de foc aprins cu pucioasă. Satan legat 1000 de ani. Apoi am văzut un înger coborând din cer, având cheia adâncului și un lanț mare în mână. A pus mâna pe balaurul, șarpele cel vechi, care este diavolul și satana, și l-a legat pentru 1000 de ani. L-a aruncat în adânc, l-a închis și a pecetluit intrarea peste el, ca să nu mai înșele neamurile până se vor sfârși cei 1000 de ani. După aceea, trebuie să fie dezlegat pentru puțină vreme. Sfinții domnesc cu Hristos 1000 de ani. Apoi am văzut niște scaune de domnie și celor ce au șezut pe ele li s-a dat judecata. Și am văzut sufletele celor ce fuseseră decapitați pentru mărturia lui Isus și pentru cuvântul lui Dumnezeu, care nu se închinaseră fiarei, nici chipului ei și nu primiseră semnul ei pe frunte sau pe mână. Ei au înviat și au împărățit cu Hristos 1000 de ani. Ceilalți morți n-au înviat până nu s-au sfârșit cei 1000 de ani. Aceasta este întâia înviere. Fericit și sfânt este cel ce are parte de întâia înviere. Asupra lor a doua moarte n-are putere, ci vor fi preoți ai lui Dumnezeu și ai lui Hristos și vor împărăți cu el 1000 de ani. Când am terminat de citit aceasta, la fel de brusc precum venise visul, el s-a încheiat, lăsându-mă cu o adâncă cercetare. Niciodată nu mi-a fost mai clar că 2 treziri sunt în desfășurare pe pământ. Una este trezirea Duhului lui Dumnezeu, prin care bărbați și femei morți sunt eliberați de păcatele lor prin sângele mielului și înviați la o viață care este viața fiilor lui Dumnezeu, o viață care poartă natura lui Dumnezeu, ce manifestă îndurarea lui Dumnezeu. Cealaltă trezire este trezirea cărnii religioase, o trezire care este atât de atrăgătoare și adună asemenea mulțimi și exercită o asemenea putere în această lume pentru că oferă tot confortul religiei, dar îți permite să-ți păstrezi propriul ego și toate drepturile asupra propriei tale vieți. Cu siguranță, fiecare dintre noi trebuie să decidă din ce fel de trezire va face parte. Oare îmi voi investi viața într-o întreprindere de tip orașul creștin în plină expansiune? Sau îmi voi pierde viața în urmărirea voii îndurătoare a lui Dumnezeu? Oare mă voi concentra pe construirea a ceva care să-i facă pe cetățenii orașului creștin să se oprească și să ia aminte, trăindu-mi viața aducându-i la masa stăpânului pe cei săraci, ologi, șchiopi și orbi, și astfel să am parte din belșug la intrarea în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos?